Vor să deschid o cutie ceva mai... Biscuits, biscuits. Era bun, Asta mai e bun slab. monsterul ăsta, da, era mai bun monsterul ăla. E slab tare. Eu zic Ăsta da era bun. să dai un battle. Asta era bun tare, cât de cât. Adică tot era, banii înapoi erau... Să dăm un battle. O să băgăm ceva undeva la 40-50, habar n-am. Hai să jucăm destul de calculat, că data trecută s-a mai pierdut Da, știu. ceva. Ultima oară a fost 400, în câte mă camte. Uite, un Champions, un Water. Și hai să mai băgăm o cutie. Hai să mai băgăm un... Hai să băgăm un elegant. Underdog? Merge Underdog? Da, merge underdog. Să sperăm că e ok battle-ul ăsta. Slab. Dar hai că e destul de aproape. Mai bunici. Merge. Acum, să nu-ți dea nimic. Merge, e ok. Deocamdată de... Sperăm poate să-și dea... e ok. Slate. Bine. Ba, e ok. Nu ești bani înapoi, dar e ok. Nu e rău, bine că n-am pierdut de tot, adică să fi luat gherla. Ține, eu zic să mai deschizi, nu știu, un Jester 2, habar n-am, să faci cu niște gestere, niște battle-uri. Hai să încercăm un low case. Uite, vreo 5 cutii pe low case. Și... Uite, niște indirect case. 5 cu 5. E mult. Nu cred că scoate banii. Ce crezi, scoate banii? Destul de mult, nu cred, mai scad din ele. Uite, așa cred că e ok. Jucăm standard sau underdog? 5 cutii. Nu cred că nici aici nu scoate banii. Hai să jucăm Eu zic underdog, da. Underdog, ziceam standard, dar lasă-l pe underdog, poate ai noroc. Da, dar nu cred că scoate, adică sunt cutii slăbuțe, din câte știu. Depinde dacă de 2 ori ceva bunicel, cam tată suntem cam jos. E bine, ne-a luat binișor chiar. Hai încă unul să-i mai dea încă unul. Dă-i un pic mai sus să vedem și cutiile. Așa. Mamă, te-am zis standard. 57, e ok. N-a fost rea deloc. Fii atent că n-a fost rea deloc. Bun decimatorul ăla. Hai să deschidem o cutie. Fii atent. Să dăm o cutie de undeva de pe aici. Hai să deschidem 2 AK case. Slăbuț. Nu cred că face bani înapoi. Nici poate jumate. Astea le vindem, n-am ce face cu ele. Hai să mai dăm decât una. Dacă o dăm așa, boost. Avem vreo șansă la ceva bun? Un Safari Mesh ceva? Ca Safari Mesh 25 de pe. Hai să încercăm. Slate, da, e slab. Bun, mai bun Safari Mesh. Da, era mai bun Safari Omegi. Hai să ne băgăm și noi la... Da, hai să ne băgăm și noi la un dar mai mic așa, gen. Câte la asta cu 9 euro. Am greșit. Am greșit tare. Dacă dă prin stream-ul la 500 de euro. Nu, e shared. Da, oricum cred că-s bani înapoi. Da. Bani înapoi fără 4-5. E ok, ce avem aici? Vindem, astea nu ne trebuie. Băi, eu zic să te bagi la ăla de pe Dacă mai era, nu, 250 sau... Uite că am văzut un de 18.
Ok. 9 cutii. Hai să vedem ce ne poate pica de aici. E pe standard, da, bun, ok. Momentan e mai bun el. Cred că o să dea... Asta e slab. Cred că o să dea Ia ceva ce... bine. Acum. E mai bun al lui. E ok, Am e și timp, eu e check-ul timp, e ăla, timp, e da. timp. Ăsta e bun al tău în dreapta. Dacă ți dă Factorio field tested. Era timp bun. Vedem până la final. E Bun, bun și bun, ăsta al tău bun. dacă ți dă Factorio well or. Hai. E bine deocamdată. Deocamdată da. Mai bun al tău. Era bun mai jos puțin. Bun. Bun, Asta e... bun, dar nu e scump. Da. Factoriniu, bun, 6. Nu e scump, dar e ok. Ai scos banii. Ai scos mai mulți bani, profit. A scos ceva profit. Ok, nu vând. Deci deocamdată nu vând nimic. 170. Mă bag cu el? E cam... Da, e... nu. Era pe shared. Era pe shared. Mă gândeam... Nu am văzut că e pe shared și mă gândeam... O chestie... Mă bag și aici. La o IME case, cred, și ceva. Mamă, ce era bună la jos. Ăla era foarte scump, cred. Era undeva la 20 de Asta e bine că a câștigat el, a făcut battle-ul, măcar. Da, nu știu să zic că ai pierdut 9 dolari. N-a luat cine știe ce. Dă-i Oricum. mai sus. Bătălii. Eu zic să faci și tu. Fii atent aici. Stai să vreau să mă mai bag la o bătălie cu cineva. Nu, ai... Uite, am văzut ceva de 13. Nu. Ba da, că e shared, e bine. E shared, e bună, nu era. Dacă mai intră, adică nu e shared, adică are câte ceva pe aici. Poți să-ți dea, uite, un 14, un 30. Uite, a dat 10. Cred că e bună și asta, nu era. Nu scoateți banii. Depinde. Nu are ce să dea aici. Te-am zis. Hai să vedem de ultima cutie. Asta nu le țin. Nu trebuia să vinzi, mă rog. Hai să facem și noi o bătălie. Eu zic Ia să zi. pui un low case pe Jester. Un low case pe Jester. 30 de dolari. Nu ăsta, un ultra case, scuză-mă. Ce zici? Pe share. Ultra case Chester shared. Poate... În 2? Da, în 2. Poate totuși pică la unul dintre voi cuții de 500, de 300 și para 150. Mai bine... Aia nu a putea să așteptăm nici așa mult după... Era bun și aici, era bun. Era bun Vulcan, da. Cred că asta sincer se merită să deschizi, adică merită să o deschizi tu singur. Bă, ce ne-a Fii atent, hai să încercăm niște cupe. Ce ne-a trecut Cupe. glonțe pe la ureche vere. Ăsta cred că e bun. Cred că e profit. Nu, e 8 euro maxim, da. E Factory New. Factory New. Frumos, Bun. ține-l. Bun. Hai să mai deschidem una, dacă tot ne-a dat profit. Cred că e bun pe 90. Nu. Mamă. Hai să facem și o îmbunătățire a suia. Pe ori 5. 18. Stânga sau dreapta? Stânga. Stânga. Slăbuț. Era bun un 13. Hai să mai intrăm la un battle cu cineva. Uite, am văzut ceva puternic aici. 57. Da. 30. Aici a băgat bot. 51. Nu. Ceva mai mic la 30 măcar. Așteptăm. Uite. 15 era bine. Și intră toată lumea acolo la battle-uri. Sunt doar 2 aici. Mergem 4. Am 2 pe Jester. Ce cutie asta? E colecția nouă, de s-a băgat acum. Poate ai tu noroc, e slabă să-al tău. Of. Uite, avea el aici. Deocamdată sunt în față. Nu mai sunt în față.
$10. Slabă cutie. Ce cutie ghirlă, nu vine să cred. Nu ai jucat cutii din astea, te rog eu frumos. Fii atent, hai să deschidem și noi o cutie ceva mai puternic. Deschidem, uite... Hai să facem noi un battle ceva. Fii atent, Doi stai la așa. battle-uri. Ia. Bătălie nouă. Era una de 25, aveți. Era una de 25. Da, lasă. 25. Una din asta. Și un... Uite, un IGR case. Standard în 2. Așteptăm pe player? Da. Ia să vedem, intră cineva cu noi. N-are rost. Ok. Bun, Deagle-ul. Sper să fii Factorinho. Oh. Nu e rău, nu stau rău deocamdată. Nu e rău, dar... Oh. Nu te-a făcut. Bun, scos banii doar de la mine. Deci, Da, 48 am luat eu. Ține itemele. Dă-i la battle. Nu, punctele eu zic să le dăm la final. Și să ții toate itemele să vedem cât avem. Merge nu mai așa, intru. Mai bine. Mai erau. Da, mai bine părăsești. Ok, dă-i la battle-uri. Ceva în 2 ar trebui să fie. Uite, ai putea să intri... Bun. Asta vreau să zic, ăsta la 8 euro. Să vedem ce se întâmplă aici. Pe standard. Ia să vedem. Te-a luat momentan. Da, nu e diferență decât $1. Ok, deci m-am dus. Da, ești tu. Deci nu e diferență mare. Aici m-am făcut. Și ultima. Aici n-am ce să mai iau. Aici n-aveam ce să mai iau. Ne-a dat la amândoi bine. Ultimele, 84 cu 66. Asta a fost al meu, asta a fost al lui. Ok, cât a fost? $11 din 7, slăbuț. Slăbuț, tare chiar. Fii atent. Așteaptă un pic. Stai să mai intru la un battle. Vreau să mai intru la un battle cu cineva. Da, în două persoane, să fie șansa mai ok. Nu, aici. Ți-a trecut glonțul pe la ureche. Nu, că nu apăsam, nu intram. Uite aici. 36 sus. N-am mai prins. N-am mai prins. 71, nu. 16, mamă. Nu, 8 sunt top cutii de alea. Ce păți? Cyber case. E mai bun al tău momentan. Nu e. Nu e, i-a dat Star Trek. Acum l-am făcut. 799. Bun. E 20 ăsta. Bun, și Deagle-ul? E 5 euro. Să-ți mai dea ceva. Și rămâne gen așa, gen. I-a dat lui Acao ăla. Deocamdată nu m-a făcut, dar e riscant, mai sunt 2 cutii. E bine. Bun, iară. E bine, e foarte bine, e profit asta. Bun, și AUG-ul ăsta. Nu e profit mare. Nu e profit mare, dar e ok, gata, lasă-le, ține-le. Fii atent, hai să intrăm un pic să... Zic să nu. Nu știu, aș vinde astea. Nu le vinde, nu, eu zic să le vinde la final. Nu, vinde-le la final să vedem ce ai. Ok. Că tu ești pe minus, momentan ești pe minus cu vreo $30-40 momentan. Cam așa ceva. De asta zic să vedem la final, că mai iei, mai câștigi. Poate până la final facem să luăm și noi un fade. Cine știe? Cine știe? No, nicio șansă. Înapoi sus acum. Hai să mai intrăm la un battle. Ceva mai micuț vreau acum. Da, de 10-15 euro. Stai un pic. Interdog 28. Nu, 28. Uite ăla la 10 euro. Uite în 2. Hai să vedem. C4. Hai să ne pice și nouă, mănuși. Bun, M4 ăsta. Te-a făcut oricum. M-a făcut. Credeam că l-ai mai scump. Bun Glock-ul ăsta. Cam slabe cutiile astea. Destul de slab. Bun iar Glock-ul ăla. I-a dat Factory New. M-a luat aici. M-a luat bine chiar.
Nu e diferență mare, depinde ce dă. Uite, ia să vedem. Bun, mă, de bun. Suntem în top. Suntem în top deocamdată. Putea să mă facă. Depinde ce dă din ultima. M-a făcut. L-ai făcut. Azi că m-a făcut acolo. Ce a fost la el? La el a fost ăsta și la mine a fost ăsta, nu? Da, ai mai recuperat $10. Dă-i mai sus. Bă, eu zic să mai deschizi un Jester. Care îl vrei tu? Poate Direct cutie. trebuie să dea, da, nu, că pe share văzut și trece glonț pe la ureche. Ăsta cât e? E 19. Ne Poate- dă Asimov? Poate să-ți dea Asimov Orionul ăla, e fain, e din nou. De 2 ori. De 2 ori, hai că mai deschidem unul. Unul și atât, că e destul de scurt. Da. Nu vrea. Grim, deci ăsta e slab, cred că e al mai slab ăsta. Da. Da. Asta este. A fost Ăsta îl dau. Mă enervează, nu vreau să-l văd. destul de urât. Uite, hai să vedem niște dominatoare de-astea. Hai să deschidem 3 dominatoare. Două roșii, hai să vedem. 10, cât a fost? 7, Ai făcut 18. 2 euro profit. Slăbuț. A fost 18, da, nu mai deschide. Tot la battle, mai bagă-te la un battle. Că aici faci puncte din astea. Și cred că e mai ok. Bagă-te, nu la asta că e pe shared. Ăsta 13, ăsta a băgat. N-am apucat. E ok, deci... Hai să ne băgăm aici să vedem ce facem. Ce facem din 2 AVP-uri, poate dă un fade. E pe shared momentan. Hai să vedem. Da! Dacă dă măcar un AVP, cât trebuie? 16 în 3? Trebuie să fie peste 60. Trebuie să fie peste 60 ca să faci ceva. Deci tot battle-ul trebuie să fie peste 60 ca să faci profit. Slab. Slab rău. Foarte slab. Slab iar rău de tot. Deci ăsta îi dă 3 și... Nu vinde. Ok. Mă, ce să mai deschidem noi? Underdog. Nu știu dacă trebuie să te mai bagi la asta. Două astea poate le dă un M9 Bayonet Doppler. Hai să vedem. Ia să vedem. Urât I-a asta. dat și lui. Hai să vedem aici. Să-mi dea mie ceva slab și lui ceva forță. Urât asta. Bravo! Ha-ha! Cum a fost asta, mâncate? Bun. Ți-am zis. 37, bun, din 11. Bun, nu erau. Underdog 44. Nu. A dispărut. Nu era, fii atent, hai să facem și noi o bătălie. Fii atent ce vreau să băgăm câteva cutii identice. Uite, vreau niște de-astea. Aș vrea să fac ceva. Bagă și tu din astea de la playeri. Slime. Uite, băgăm un ăsta și un email case. Unde e email case? E mai jos. Gata. Hai pe standard în 2. Zic că ăsta 100% trebuie să fie al nostru. Ne pică ceva puternic din alea. Pe cine să bag? Adrian, Michel, Emily. Emily. Hai Emily să te vedem. Deocamdată e ok. Odată ce intrăm în față. Bun. Era bun, cred că un factory new. Bun, și aici, cred că m-am dus bine. Ok, a dat factory new lui. Ce m-a ajuns din 2 skin-uri. Cred că e bună să al tău. Nu e. Factory new. Ăsta. Aici. I-a dat și lui ca lumea. $5. Ăsta e bun oare? Bun, da. Bun. Guardian. Factory a fost. Și cred că... Da. A fost bine, a fost bine. Bun, Guardianul aici, 2 factory new. Bun, ok.
Aici putea din IMK să ne dea și nouă ceva bunicel, dar nu s-a putut. Ia să vedem. Uite, 27, am și intrat. Hai, acum câștigați pe partea stângă, ar trebui să câștigi pe partea dreaptă. Oh, e slab ăsta. Bine, slab și la el. Da, nu. Aici, de aici încolo, vedem. Slab amândoi, rău de tot. Oh, ok, nu e rău. Ăsta ce Dar nu știu dacă își face banii. am o case cumva? Cred, da, am o case. Ăsta dacă Factory New e bunicel minim, ba nu e. Ok, m-a făcut. Nu, ok, mă așteptam să fie ceva. I-a dat jackpot. Cam i-a dat banii înapoi, nu? Da, 20.000, cât vine? $20 vine. Nu, hai că nici cam nu așa. mi-a pierdut mult, $7. Ok, altceva. Totuși. La Battles. Mă de fii atent. Noi ne jucăm cu focul. Avem 5 cu 4. 5, deci suntem 1000. 1000 și... Pe cât ai început, ți-am zis. Fii atent, trebuie să facem și ceva mai mare. Mai mare, asta zic și eu. Că nu avem... Nu avem ce face. Hai să băgăm un water, un ăsta, un G2A, un All-Star. Și hai să mai băgăm una. Fii atent, Băgăm una chiar. Un dead case. Sau nu știu. Dead case. Are ceva bun în ea? Dead case sau mă gândeam la un beast. Un dead case. Bă, underdog. Nu mai jucăm pe standard. Aș fi vrut să intre cineva cu mine. Dai cam. Las. Vedem acum, vedem. Slab amândoi. Prima cutie a fost slab amândoi. Cam dată tot în... La fel a dat, cred, nu? Da. Acum Da. te-a făcut... S-a dus underdog-ul. 111 era bun. S-a dus underdog-ul ăsta relevant. Hai să deschidem o cutie. Deschidem. Hai să deschidem și noi câte... Uite, hai să deschidem 3 din astea. Dar nu... Deagle-ul ăsta slab, presupun. 25, nu e rău. Kill confirmul. Nu știu cât e kill confirmul. 65. Bun. Și era bun un Factorinio, dar nu cred că e Factorinio. Unde e kill confirm? Ba da, mamă, ce bine era Factorinio. Tu ce zici? Da. Ce mi-a dat mie cel mai slab Battle Scared? Putea să-mi dea ceva mai forță. Hai și cu ultima. Cred că ăsta e vreo 37, e profit. Nu e, deci a fost primul 25. E Battle A fost primul 25, al doilea 24. Și cu ăla tot așa, sunt 25-50 și cu 60. Deci sunt ok. Hai să mai... Dacă dăm una, așa, dispare ceva. Da, cred că e destul de așa, nu știu ce să zic. Nu. Deci nu urmă. Nu știu ce să facem. Fă unul puternic sau habar n-am. Uite, hai să deschidem niște ninja. Unde am văzut ninja? Ninja case. Deschidem câte 3. Nu mi se pare bun în cutia asta. Vedem ce pică. Uite, aici e... Deci e cutia 13, 7. Mai deschidem o dată. Asimov. Era mai bun Water Emerald-ul ăla, să știi. Da. Gata, nu mai deschide, nu mai deschide, că nu e ok. Nu, adică depinde cum se dădea, 6, da, într-un fel, da, era mai bine. Da, era mai bine linia asta aici, presupun. Era 6 cu 4, 10 și depinde cât era ăla. Depinde, păi mei.
Deschidem ceva mai mare? Deschidem ceva la 100? Sau să faci ceva, un battle cu ceva mai mare. Un radiant, un ăsta. Dar pe Bătălie. share gen, știi? Uite, avem aici ceva puternic. Asta e pe standard, nu te băga, e și în 3 persoane, e nasol. Hai să vedem. Mai am 300. Și aici cât mai am? Trebuie să ai vreo 6, da. 6. Da, deci tot cam acolo sunt, e bine, într-un fel sau altul. Fii atent, băgăm 2 beast. Bagă un... Ia bagă-mă și un sniper keys de aia. Mai bine scoți un bit și bagi un sniper de ăsta. Că nu l-am testat până acum. Păi sunt 80. Și ai putea... Dar să-l dai pe Fac și un luxury. îl dai pe share, de asta e ideea. Hai să jucăm pe shared. Hai să vedem. Din asta poate să-ți dea maxim 5600. Poate, nu, mai bine poate intră player, așteaptă un pic. Așteptăm să vedem, dar nu cred că intră niciun player. Pe cine zici să bagi? Eu zic să băgăm pe... Nu mai băgăm pe nimeni. A intrat player, hai, poate doamne ăștia dă ceva lui băiatul. E slab, ăsta e 15 euro. Bine, era și cutia, nu mai știu ce cutie era. Nu e ok. Poate, doamne ajută, un cuțit de aici. Nu e rău. Nu e rău. Dacă ne dădea și din cutiile celelalte ceva puternic, era bine. Hai să facem niște... Fii atent, cât mai avem? 200. Hai să ne jucăm ceva cu vreo 50. Eu zic Fii să atent. pui câteva de alea la 5 dolari. Vreau să joc cum jucam înainte. Vreau să joc cum mai jucam o dată de mult. Băgăm 4 SP-uri. Băgăm 2 aici. Un de ăsta, un M4 case. Băgăm și unul aici și ceva mai entry fragger. Îl simți pe underdog? I-am dat standard. Hai să așteptăm câteva momente, avem 10 cutii. 10 cutii, 28 valoare. La tine cât e ceasul? 23:38. La tine 12. Te duci mâine la muncă? Da, normal. Ia să vedem. Poate avem și noi noroc aici să ne dea ceva frumos. Mai scump al lui? Mir. Oricum astea sunt sunt așa. Bă, da, lui Factory nu field de set, da. numai factorii nu-i dă lui. Și aici s-a dus la 8 și... Da, n-are nimic. Aici să vedem. M-a făcut. Și m-a făcut ca lumea. Acolo. Simțeai tu să dai pe underdog. Asta dacă e factorii nu, well. Era bun Factory nu. Da, era bun. Water element. Mai să-ți dea ceva forță aici. Mai avem șanse. Factorii nu, cred că... Nu. Nu mai avem șanse. Ba, dacă ăsta e... Bun. Avem șanse. A fost frumos. Avem șanse sunt. Hai să ne băgăm și la o bătălie acum. 112 partajat, nu știu ce să zic. Nu vreau ceva. Uite, hai să ne băgăm aici. Poate dă ceva. Da, poate dă unde. La 1%. Și dacă e cel mai ieftin, gen 1 dacă dă, e ok. Dacă dă 1 în 4 la 15, deci 1 dacă dă e ok. 1 singur, atât avem. Să punem și noi față aici. Hai 1, mai sunt 4 cutii. Greu.
Nu are nimic, aia e. Oh, bun, un water element, e bine, ne mai scoatem ceva din pagubă. Uite, jos, oh, ce bun era și pistolul ăla. Bun, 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 e bine. Bun. Bun, Dă-i bun. înapoi. Câți bani mai ai? 160. Vrei să verificăm și aici? Na, să ai 773. Deci ok, nu e rău, nu e rău. Stăm bine deocamdată. Mă, ce am putea să facem noi? Fii atent, hai să jucăm niște cupe. Să jucăm câteva cupe. Câteva cupe și niște waters. Să jucăm 2 cu 2. Subestimat în 2. Asta vreau să zic eu pe underdog, cred că îi batem. Uite, a și intrat cineva repede, că a văzut că e battle bun. Bun, amândoi. Factorinul al nostru, bun. Ah, da, e underdog. Da, bă, am uitat. Sper să fie factorinul lui acum. Oh, Da, degeaba chiar. cred că e mai bun al lui. Fost mai bun. Hai, încă o dată acum, așa. Slab, aici m-a bătut. Te-a făcut, bă... Ok, 45. Asta le vindem aici, micuțele. Zic să mai dai, nu știu, 2 cuțite. Mai avem 30. Chiar vreau să mai dau una. După aia mai rămân pe 100. Același om, același... Bă, slab din cutia asta, pentru că nu îmi place ce pică. Hai să vedem acum. 5-16, bun. Bun, Asta e complicată, uite. uite, mamă, M4 ăla dacă îi dădea. M4, ia să vedem. Bun. Binișor. M-a bătut odată, l-am bătut odată. Cred că era bun dacă îi dădea un factoriniu. Era bun. Fă o nebunie, bagă 3 low keys pe... Ăsta nu low keys, 3 ultra keys pe Jester partajat. Ce zici? Ultra case. Are Astea? Ce zici? Ultra case 69 104. Cred că avea 104. Nu cred. O să fac. Nu mai vinde, nu mai vinde. De ce nu? Să dăm, uite, un... Uite să vindem astea. Mai vinde ce? Uite, știi, nu... E ok. Bătălie nouă. Deci ai zis să dăm 3. Să dăm așa, nu, eu te întreb ce zici. Da, hai să vedem. Ce-o fi, o fi. Poate Ce o păți, să o dăm așa. cuțitul ăla periculos. Și dacă îți dă ceva prost? Asta este, ce pot să fac? Vindem ce avem în inventar și... Nu îmi place. Bă, dar nu vrea să vină lama aia, vere, nu vrea. Toată lumea pică lama, numai nouă ne pică. În sfârșit. Ah, e bine? Tu ce zici? Bun, un underdog. Cât era valoare? Bun? Era bun un underdog. E bine, adică sunt 30... 30... Astea sunt ok să le deschizi tu separat, să ne cât avem aici. Să avem 950 euro, minus 50 de dolari. Avem aici 20.000. Să le folosim la final, nu? Nu. Uite, avem aici, ăsta. Minimal wear, 110. Gata, Asta din ce l-am luat? Acum că e cuțitul. Încheiem filmarea aici și revenim pentru următorul episod.